cămara românească plină de bunătăți puse pe iarnă este o veche tradiție a poporului nostru. Ne amintim cu siguranță, copii fiind, cum ne furișam în cămara bunicilor pentru a degusta din bunătățile de pe rafturi. Astăzi ne-am furișat într-o cămară în inima țării moților, o cămară pe care o familie de moți harnici și destoinici a transformat-o dintr-o tradiție transmisă din mamă în fiică, într-o afacere, într-un brand, așa cum îi se spune, într-o marcă înregistrată, Cămara Moțului. Bine ați venit în Bine Cămara găsit. Moțului. Ne bucurăm că v-ați aplicat atenția și asupra Cămării Moțului și sperăm să vă încântăm simțurile și papilele gustative. Și noi. Cămara Moțului, precum ați precizat, este o cămară care folosește rețete vechi de peste 4 generații, rețete pe care eu le-am moștenit de la bunica mea, care are 90 de ani. Dânsa le-a luat de la bunica dânsei și acum încercăm să le dăruim celor din jur. De unde ideea să transformați într-o afacere, inclusiv pe internet? Ideea a plecat cu ceva timp în urmă, de când am început marea aventură a noastră în turism. Fiecare oaspete care pleca de la noi avea în dar un borcan de dulceață care putea să ducă acasă pentru a fi degustat și de ceilalți din familie. Și după ce le-au degustat, le-au plăcut și ne-au cerut din ce în ce mai mult. Și atunci s-a născut ideea de a face un magazin cu produse tradiționale specifice țării moților. Precum vedeți, Cămara Moțului este plină cu bunătăți, are diverse sortimente, de la murături, dulcețuri, siropuri, conserve, care... Conserve, adică... Conserve mâncare naturale. conservată în borcan. În borcan, așa. Da. Ca și murături găsiți la noi gogoșari murați, castraveți murați, gogonele cu rețeta bunicii, gogoșari umpluți cu ghebe, ardei umpluți cu varză, ghebe murate, hribi murați, toate puse după rețete naturale 100%. Din categoria zacuscă, la noi puteți găsi zacuscă de vinete, zacuscă de pește, este o delicatesă pe care o găsiți la noi, este foarte bună, servită și cu câteva picături de lămâie. Zacuscă de fasole, zacuscă de hribi, zacuscă de ghebe. Wow! Tot la categoria conserve, la noi găsiți conserva de carne făcută în casă. Conserva de carne de suc, porc. Da, de porc, pe care vă invit cu drag să o gustați împreună cu un pic de dulceață de ardei iuți, pe care de asemenea o găsiți în Cămara Moțului. Da, ați auzit foarte bine, dulceață de ardei iuți. Este o încercare ardei iuți murați? Avem și un mix de ardei foarte bun atât pentru fritură cât și pentru ciorbe. Cu carnea merg și merișoarele, din câte am înțeles. Murătură de merișoare, da, este specifică țării moților, precum dacă la noi se mănâncă slănina cu măr, și friptura se mănâncă cu murătură din merișoare. Moții, care se știe, mănâncă foarte finuți, mâncăruri ușoare, carne multă, da. Carne de porc multă, balmoșul care este o mâncare foarte grea și atunci se mănâncă cu fructe murate, cum sunt merișoarele. Cu merișoare care sunt specifice și se găsesc în zona noastră. Și care e medicament natural. Medicament natural. Mie îmi place să-i spun merișoarelor antibioticul muntelui, precum moțul știe să-și-l culeagă de toamna și cum frunza merișoarelor rămâne verde până în primăvară, așa de putere și moțul să treacă cu bine peste iarnă. Are foarte multă vitamina C. Nu știu dacă ați observat, în ultima vreme se bate multe monede pe merișoare, pe industria cosmetică și farmaceutică. Dar oare produsele care știu că au merișor, au într-adevăr un conținut merișor? La noi găsiți fructul intact și natural conservat. Fructele și legumele le culegeți de pe zonă, le cumpărați de la producătorii locali? Fructele și le avem din zonă, de la culegătorii locali sau direct din pădure. Ne culegem zmeura, mura, merișoarele, afinele. Este o bătaie, între ghilimele, în pădure, pentru fructele de pădure, pentru că noi le furăm de la botul ursului. Și ursul ce zice? Este o mare concurență, ori noi, ori ursul. Apropo de merișoare, cred că este singura zonă în țară unde se face cașcaval moțesc cu merișoare. Este o explozie de produse naturale și vitamine. Vitamina C este foarte multă în un medicament curat pe care poți să ți-l duci în buzunar și rezistă. Și rezistă.
Moțul a știut să-și exploateze tot ce este în jur, de la piatră, la lemn, la produse. A exploatat și laptele. Este o zonă nepoluată, Munții Apuseni, o zonă alpină. Să sperăm că va rămâne nepoluată în continuare. Sperăm. Este o zonă alpină unde pașiștea din această zonă conține peste 20 de plante medicinale. Vaca păscând iarba, toate aceste substanțe naturale trec în lapte. Este o adevărată farmacie, laptele pe care îl găsiți în această Vaca zonă. românească care nu apare pictată în reclame. Nu este mov, ca și în reclama de la Milka, și este foarte bun. Noi folosim laptele, v-am spus, la caș moțesc simplu, caș moțesc cu merișoare sau caș moțesc cu mărar. Mai avem... Este un caș care, din câte am înțeles, rezistă foarte mult. Este cașul moțesc, dar avem și un alt sortiment, este cașul șandramistului. Așa. Vine de la cuvântul șandră. Moțul pleca în țară cu căruța cu covitir plină cu lemne, ca să dea la schimb pentru bucate. Bucatele și cu ciubere. Și cu ciuberea. A plecat moțul la țară cu doniță și ciubară. Exact. Se face schimb între produse ca să poată să-și întrețină familia. Și cașul rezista cu moțul până în Bărăgan, până în Dobrogea și nu se strica. Da. Excelent. Apropo de lapte, mai avem un sortiment deosebit. O dulceață de care mulți nici nu au auzit, dar rămite gustat. Dulceața la noi, de lapte. în zonă se face dulceața de lapte. În Cămara Moțului găsiți mai multe sortimente de dulceață de lapte, cu aromă de caramel, migdale, vanilie, rom, mentă, scorțișoare, deci aveți o paletă largă din care puteți să vă alegeți, fie pentru dumneavoastră, fie să faceți cadou celor dragi de acasă sau din altă parte. Aceste produse, din câte am văzut în meniu, le pot gusta cei care vin și mănâncă și se cazează la pensiunea noastră. Bucătăria noastră oferă diverse variante în care să puteți gusta și degusta aceste produse. De exemplu, dulceața aceasta de lapte este foarte bună cu plătite calde sau cu papanași. Este o delicatesă. De asemenea, noi puteți găsi plăcintele pe lespede, iar este zona în care se face lespedea, este o tigaie din piatră pe care se fac plăcintele, se coc fără ulei, doar piatră cu unt. de râu, din câte știu eu. Nu, este o piatră specială, un fel de marmură care este mai ușor secționabilă. Din aceleași fructe faceți și dulcețuri și siropuri, sucuri, adică din fructele de pădure. Trebuie să vă mărturisesc că din aceste fructe de pădure le exploatăm la maxim. Facem dulceață de afine, de merișoare, de mure, de zmeură, dar facem și diverse siropuri. La noi găsiți sirop de munguri de brad, foarte bun pentru tratamentul la gât, sirop de zmeură, de mure, de afine, de merișoare, precum și sirop de flori de soc. De asemenea, ceva inedit ce găsiți la noi sunt sucurile naturale, 100% fără conservanți, sunt sucuri de afine, merișoare și mure. Au foarte multă vitamina C și sunt foarte bune pentru copii. De asemenea, în Cămara Moțului găsiți și produse tradiționale de porc. Am observat că deasupra tuturor trănează porcul. Dacă ați observat, nu știu, dar sigur ați simțit mirosul. Da, miroase, avem cârnat de casă, cardaboș, tobă, slănină și alte preparate făcute din carne. Trebuie să menționez faptul că porcul pe care îl folosim noi este porc de Mangalița, are un gust deosebit și nu conține colesterol. Pe lângă gustatul aici în sala de mese, pe lângă comenzile online și pe lângă ceea ce pot să-și cumpere turiștii, am înțeles că aceste bunătăți mai sunt degustate la niște evenimente mai speciale organizați, seri moțești. Da, ne-am gândit să exploatăm această nișă a turismului care nu este exploatată, turismul culinar. Organizăm pentru oaspeții noștri seri moțești, în care fiecare oaspete este îmbrăcat, asemenea dumneavoastră, în cămașă populară pentru a simți și vibra precum moții din această zonă și le servim preparate tradiționale moțești împreună cu sau în compania unei formații de muzică populară din această zonă. Ca fiecare turist, ori de ori vine, să se simtă moț. Să se simtă bine, să fie chiar de lemn, când aude muzica moțească, îi ard călcâile și încep să joace. Dacă nu știe, îl învățăm. Aha. Turistul poate să și cumpere o ie sau un costum moțesc, sigur, să se simtă moț și acasă la el? Sigur că da. Turiștii care doresc pot să cumpere de la noi o ie moțească sau o pot găsi și pe magazinul nostru camaramoțului.ro. Deci este și online.
Da, se poate face și cadou celor dragi, atât din țară cât și din străinătate. Acum eu zic că dacă ați tot făcut poftă, să și gustăm din ele. Vă invităm cu drag să gustați din fiecare preparat, să ne dați o notă. Din nou, masă normală, așa, pentru moți aici în zonă. Și ca peste tot în Ardeal trebuie să începem cu o pălincă bună de-a noastră. De care pălincă bem astăzi? Pentru oaspeții noștri dragi avem o țuică de bucate din grâu încolțit. Aha, Este specialitățile casei. așa. Hai, vă rog să și gustați O să un 50 din partea casei. Așa, hopa, e mare 50-ul ăsta. Așa e la moț? Așa la mult, sunt 50, mai măricel un pic. Ca să digere bine. Da. Un noroc și nu va bine. Doamne ajută! Și vă așteptăm în Munții Apuseni cu dragă inimă. Pe la așa pălincă ar fi cazul să vină lumea să guste. Ce alte specialități alcoolice aveți aici? Văd afinată. Afinată, da? Aici Merișorată. e merișorată și aici Avem un afrodisiac moțesc. afrodisiac în sensul propriu sau? Propriu. Aha. Și ce Garantat, pălincă? 100%. Ai, ești probat, încercat? Este, da, pe încercate. La fel, țuica din grâu încolțit, mire de albine și sâmbure de nucă. Bun, deci văd că și atunci când beți practic tot medicamente naturiste, că toate astea sunt naturale și sunt foarte bune Foarte și pentru bune. digestie, pentru... Pentru bolile de stomac, pentru ulcer gastrită, este recomandat. Cam în ce cantități recomandați noastră? Un 50 la prima oră pe stomacul Asta gol. cu gol. Aha, și în timpul zilei așa câte o doză miculuță. Înainte de somn, Aha. la fel, Cu un un pic 50. de carne, cu niște zacuscă, deci numai cu mâncare naturală merge. Numai cu carne naturală. Aha. Și sticlele merg și ele la clienți pe online. nu? Mai pleacă. Deci mai pleacă. Și care merge cel mai mult? Bănuiesc că Afrodisiacul moțesc. Da, bine. E bun. Doamne ajută. Doamne ajută. Vă invităm la Rieșeni, în inima țării moților, la complex turistic Vanc, să degustați preparatele din Cămara Moțului, să vă bucurați sufletul și papilele gustative, iar pentru cei care distanța este prea mare, puteți cumpăra online de pe www.cămaramoțului.ro.